nimic și un sfert. Se scurg trandafiri din oglindă, ceară lumânărilor de veche. Doar 15 minute peste momentul facerii. E încă de vreme. Trebuie să-mi țintrează inima, deja obosită să se mai zbată. Coastele fragile nu-s gratii de ajuns. Am isprăvit de semănat tristețile cele mai alese, așa cum nicăieri în lume nu se mai află, păstrate în buzunarul cusut pe dinăuntru înainte de izgonire. În cătunul mort, unde crucile se țineau în case, abia mai târziu pe rând au suit dealul, grădinarul durerii mi se spunea și eram privită încă de atunci cu o milă sticloasă. Ce mi se scurgea pe obraji, maculându-mă. Șopteau apoi ca pentru ei, păcat de ea, are să fie frumoasă. Nu știa nimeni că uneori, noaptea, din plop cobora un înger și îmi dădea să beau. Semințele așa le-am păstrat, vii în cătunul mort. Simt absența ta cum bulgără de noapte se face. Câte ore am risipit de când întunericul, smoală de nepătruns, a umplut golul dintre noi, acoperind străzile pe unde am umblat, ruinele deasupra cărora ne-am sărutat cu disperarea dinaintea asediului final, peronul de la linia 4, murdara antecamera singurătății și pe noi, biete ființe din carne. Până la ochi, pe ei, nu i-a putut acoperi. Și au rămas așa, două fulgere spânzurate deasupra lumii, deasupra tuturor celor văzute și nevăzute. În sclipirea lor îmi văd acum masa de scris, imaculată, ca în marile săli de disecție cu tot instrumentarul pregătit. O carte nescrisă, alături toate dorințele nerostite și din pricina asta extrem de tăioase, amintiri cu lamele tot mai subțiri pe încheietură. Temeri crescute hidos, precum securile medievale. Când voi isprăvi de smuls, într-un ecorșeu săvârșit pe viu, din mine fâșire de tine, necicatrizate pe cete, abia atunci foile albe se vor umple. Purtate de vânt pe străzi, acele străzi pe care tu le știi, mirați trecătorii vor observa cum sparg din loc în loc, ca pe o foaie de cort învechită, noaptea. Aproape zi. Ceasul, cu cadran îndoit și orele împrăștiate pe podea, numără ultimele bătăi de cord ale visului nostru comun, care atârnă, ca un alpinist deasupra îndoielilor, de resturile somnului rupt la kilometri distanță. Atât de murdare ferestrele liniștii, că doar un chip hidos, cu mare spaima, poate să mă privească prin ele. Spaima, că la marginea nopții, în rucsacul de sub coaste, tixit cu amintiri din ce în ce mai șterse, nu vom găsi credință să călcăm, ținându-ne de mână, pe apă.